Serviciul tău nu este viața ta, este doar un job. Am să vă explic motivele. În primul rând, firma unde lucrezi nu este familia ta. Companiile există în primul rând pentru profit și nu sunt responsabile pentru bunăstarea ta personală. În al doilea rând, colegii tăi nu-ți sunt prieteni. Ține cont de faptul că oamenii au propriile interese și motivații. Numărul 3. Dacă ți se întâmplă ceva rău, compania te poate înlocui cu ușurință. Numărul 4. Nu mai crede propaganda corporatistă care este concepută pentru a-ți spăla creierul și a te înrobi în slujba ta. Numărul 5. Du-te la locul de muncă, fă-ți treaba, încasează salariul și pleacă acasă. Nu duci acasă problemele de la serviciu. Amintește-ți că viața nu se rezumă doar la carieră. Scrie în comentarii părerea ta. Dacă nu mă urmărești, probabil că nu mă vei mai vedea vreodată. Însă dacă mă urmărești, felicitări! Te dezvolți în fiecare zi.